Bună! Astăzi vă voi informa despre ce trebuie să faceți înainte de a merge în Germania pentru a lucra ca muncitor sezonier în agricultură. Munca sezonieră în Germania nu poate depăși 6 luni într-un interval de timp de 12 luni. Munca sezonieră include recoltarea de fructe și legume. Cetățenii Uniunii Europene nu necesită viză de ședere și nici permis de muncă. Cetățenii din afara Uniunii Europene pot lucra ca și sezonieri dacă au un loc de muncă în timpul verii sau participă la o formare profesională în timpul studiilor din țara de origine sau dacă Agenția de Ocupare a Forțelor de Muncă din țara de origine are un acord cu Agenția Germană de Ocupare a Forțelor de Muncă, după cum este în prezent în cazul Georgiei și a Republicii Moldova. Informați-vă despre posibilele cerințe de intrare în țară ca urmare a pandemiei COVID-19. Este posibil să se solicite dovada unei vaccinări complete sau un test negativ. Costul călătoriei în Germania este un aspect care se negociază individual și se stipulează în contractul de muncă. Prin urmare, încercați să obțineți în prealabil o copie scrisă a contractului de muncă. Majoritatea muncitorilor sezonieri găsesc oportunități de muncă în Germania prin intermediul prietenilor și rudelor, intermediarilor privați sau prin contact direct cu angajatorii. De asemenea, aceștia pot utiliza și portalul EURES. Aduceți pașaportul, cardul bancar, cardul european de asigurare de sănătate, precum și numărul de identificare fiscală și socială, în cazul în care acesta v-a fost deja eliberat. Pentru mai multe informații și puncte de ajutor și consiliere, a se vedea mai jos.